Ei bună, fetele! Astăzi am decis să fac o plăcintă cu mere. O să vă arăt cam ce ne trebuie la plăcintă. Deci am ras aici vreo 6 mere mari, da? Am pus un pic de pesmet să absorbă lichidul, da? Un pic de esență de rom, un pic de scorțișoară și câteva linguri de zahăr, da? Eu am luat foi de plăcintă, eu le cumpăr pe astea de la frații noștri moldoveni, da? Cam astea foile, o să le desfac să le vedea. 7 ouă, da? 7 ouă, 2 păhărele de iaurt din ăla cât mai slab, adică vedeți că e cu 3,2% grăsime, un pic de zahăr, un pic de esență și să trecem la montat plăcinta, da? Deci, o să desfacem foile de plăcintă și o să vedeți cât sunt de bune, foarte, foarte, foarte bune, da? Haideți să punem pe tavă cam așa. Deci, mai întâi și de toate o să ungem tava, da? O să ungem tava cu un pic de unt, da? O să ungem tava cu un pic de unt. Cam așa, da? Eu o să fac așa ca să nu mai desfac, da? Ungem tava cu unt. Să avem un pic de grăsime. Puteți pune și foaia de cop, dar având foile așa subțirele, e riscul să lipească foaia de cop de plăcintă și atunci mai bine ungem așa, da? Am uns tava, da? Eventual o să tapetăm și cu un pic de făină, da? O să tapetăm și cu un pic de făină, așa, foarte puțin, da? Foarte puțin, ok, ok, da? O să întindem făina, da? Cam așa, așa. După o să desfacem foile de plăcintă. V-am spus, nu există o foaie de plăcintă mai bună decât astea care le iau de la moldoveni. Uitați cam cum arată. Da. O să le desfacem. Așa. Ele sunt cam așa făcute, dar o să le pun și o să le arcuim într-un fel. Le facem ca să putem pune merele. Da? Le rupem, că sunt foarte maleabile. Așa, o să facem cam în felul următor. Cam așa și așa, cam așa și așa. Da? Că merele o să vină și o să moaie chestia asta. Așa. Nu e nevoie să fie, pentru că ele se taie după, da? Așa. Așa și așa, da? Ok. O să venim cu un rând de mere, da? Să mă dăm mai încoace ca să vedeți, da? Așa.
să vedeți că o să facem și umplutura de ou cu iaurt. Un fel de plăcintă cu iaurt, dar eu o fac și cu mere. Cam așa. Așa. După o să punem câteva cubulețe de unt. Cam așa. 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 Da? Cam așa. Ok. După, peste ouă, da? Avem 7 ouă, am pus. Punem esență de care vreți dumneavoastră. Eu am pus de vanilie. Îmi place foarte mult vanilia. 7 ouă. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cam atât, să nu fie chiar dulce, că am pus și în mere zahăr, da? După, o să desfacem o chestiune din aceasta de iaurt, da? Asta puneți ce fel de iaurt preț. Așa. Deci când facem cu mere, punem doar 2 cutioare de așa de iaurt. Asta puteți spune cât doriți. Asta e 150 de grame. Da? Și cu ouăle, 7 ouă, este un pic de compoziție. Da? Cam așa facem, da? O să punem un pic de compoziție de aceasta, iaurt, ouă și ce am mai pus, zahăr, esență, da? Cam așa, așa, da? Ca să umezească bine toată foaia. O să punem cealaltă foaie, practic pachetul are 2 foi lungi așa, da? O să le rup cam așa, așa, în 2. O să le facem așa, cât mai crețe sau, mă rog, le puteți și găuri un pic. Da? Punem și asta pe aici, că o să mai fac o altă plăcintă cu sărată, cu brânză și cu cârnăciori. O să vă arăt și pe aia. Da? Punem aici. Tot așa, că ele se moare oricum ar fi, da? Ok. Punem restul de mere. Da? Eu am împărțit în 2. Deci v-am spus 6 mere mari. Eu știu cât o fi fost acolo, nu știu. Erau destul de mărișoare, da? Pune 1 kg de mere, 1 kg jumate. Așa. Așa. Întindem bine, bine. O să punem iar niște cubulețe de unt. Da? Cam așa. Ok. Ok.
Unde este unutul? Aici. Cam așa. O să punem ce ne-a rămas. Ouăle cu iaurtul, zahărul și esențele, da? Cam așa. Încercăm să distribuim bine. Bine, da? Întindem un pic cu lingura, da? Ca să distribuim mai peste tot. Așa. Așa și așa, da? Ok. După, o să-i dăm o mânuță de zahăr pe aici, pe deasupra, da? Încercăm să închidem cât de cât. Așa. Da. Cam așa, da? La cuptor cu ea 35 de minute până când se rumenește și vedeți că tot ouul și cu ce am pus noi deasupra crește. La 180 de grade cuptorul ventilat sau dacă este cuptor static la 200, da? 35 de minute 40. Ne vedem după